găsit, dragii noștri urmăritori ai canalului de YouTube, iubitori ai sportului și mai ales cei care sunteți fideli Universului RXF prin abonarea canalului de YouTube RXF, prin abonarea voastră a celor care îndrăgiți Universul RXF. Pentru început amintesc sponsorul principal Las Vegas și vreau să-l prezint așa cum se cuvine, pentru că emisiunea nu poate avea loc fără un prea fericit, cum ar fi Ionuța Todiresei. Bun găsit tuturor, dragilor, în această seară am luat hotărârea de a o invita în oraș pe colega mea, Lavinia Mihaela Târzeanu. După cum bine se vede, avem orașul în spate, da. Și nu orice oraș, da, că este un oraș din Polonia. O fi Varșovia, nu știm acum. Așa considerăm. Așa, data viitoare așa mai considerăm. Vedem. Da. Te-am scos în Varșovia, deci mergi datoare de 500 data viitoare, ne reglăm. Fără griji! Avem doi super invitați în această seară, doamnelor și domnilor. Prezintă îl voi, voi prezenta eu pe primul, în premieră la noi, la Fight Club, doamnelor și domnilor, Vali Spider. Bună seara, Vali, bine ai venit seara, la bună noi. Seara. Bună seara, Vali, premieră la noi aici la Fight Club, nu fizic, dar uite că te avem în legătură prin Skype, la mulți ani nouul an, chiar dacă deja suntem în luna februarie și ne bucurăm, iată, să avem un invitat nou. Doamne ajută! Îl prezentăm și pe cel de-al doilea invitat, pentru că, după cum ați văzut, băieții nu din lipsă de politețe nu au venit în platoul emisiunii, dar ca fiecare mai au programul ocupat de diverse probleme ale zilei sau evenimente, de ce nu? După cum l-ați văzut și pe Vali, în mașină era de această dată și cel de-al doilea invitat este un foarte îndrăgit luptător, să zic așa, și persoană publică, nu numai în RXF, dar este și un celebru tătic al unui artist foarte mic, este vorba de Selim, însă de această dată l-avem prin legătură, prin Skype, pe nimeni altul decât cel care a câștigat și în gala oficială RXF, Meco. Bine v-am găsit, la mulți ani, respect, maestre, să rămână. Bună seara, am o întrebare pentru Vali Spider. Din câte am înțeles, el te-a provocat la o luptă în RXF pe TikTok. De ce, Vali, ai ales să-l provoci pe Meco și nu pe nimeni altcineva? Da, este adevărat că l-am provocat pe Meco, pentru că la rândul meu am fost și eu provocat de altcineva, de justițiarul ăsta. Și am zis, dacă tot intru în gala asta RXF, să intru cu cineva cât de cât mai bun. Dar de ce nu ai acceptat provocarea justițiarului? De ce nu ai acceptat provocarea justițiarului? Că din câte știu, el a făcut un vlog despre tine. Din punctul meu de vedere, ăla nu este de teapa mea și nu mă refer doar din punctul ăsta de vedere să mă bag cu el în RXF, la bătaie. El vine din altă parte, eu altceva, nu aveam eu curse, nu știu ce are el în cap, de ce vrea ăsta. Dar consider... M-am gândit că dacă câștig, ăsta e adevărul, m-am gândit că dacă intru cu el acolo și dacă câștig, că tot pierd. Adică că nu ți-e un adversar de măsura ta. Dacă se bagă cu mine, are multe avantaje. A făcut un clip pe YouTube despre tine unde te-a cam denigrat puțin, din cauza aia nu ai acceptat? Da, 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 m-a speriat. Nu știu cine este omul ăla. Eu sunt golan. Eu sunt șmecher, eu sunt valoare, sunt altceva. Băiatul ăla nu știu cine este și de asta l-am ales pe băiatul ăsta, pe Meco. Și tu consider arăt la lume că nu era vorba de frică, de teamă, că n-am intrat cu justițiarul. Vreau să arăt că intru, că am înțeles că el, până acum, în momentul de față, în RXF, e cel mai bun, cred, nu știu, până să apar eu. Și... acum... Wow! Tu consider că îi faci față lui Meco? 100% sunt foarte convins. Ai mai cochetat cu sportul de contact, Vali? Da, dar n-am intrat în ring până acum. M-am antrenat. Într-adevăr, de câțiva ani am avut eu niște probleme. În 2019 nu mai m-am antrenat. Dar dacă vrea el să-mi dă un timp, nu foarte mare acolo, de câteva luni. Câte kilograme ai, Vali? În jur de 100 de kilograme, am înțeles că el tot ceva de genul 100.
Hai să-l întrebăm e și diferență pe... de 2-3 kg, să înțeleg. Să-l aceleași întrebăm kilograme. Și pe Meco ce părere are despre provocarea pe care i-a lansat-o Vali Spider, de ce a acceptat-o și care sunt motivele pe care le ai, Meco, să intri cu Vali Spider în cușcă, ținând cont că a spus, ești unul dintre cei mai buni luptători de până acum în RXF, părerea pe care el ne-a afișat-o puțin mai devreme, și că este o valoare și ar vrea să se lupte cu cineva pe măsură. Am acceptat din prima această provocare, pentru că Vali este unul dintre cei mai virali oameni la ora actuală din România. În RXF se caută oameni virali, știm foarte bine și noi după ăsta. Provine dintr-o lume a străzii, ceea ce îmi place, adică umbla mult pe stradă, da? Și consider că am ce să iau de la el, exact ceea ce am spus din prima, că vreau să iau ceva de la cineva și nu este vorba de bani. Da. Meco, din punct de vedere sportiv, tu consideri că Vali Spider ți-ar face față într-un meci? Crezi că va rezista mai mult de o repriză? Din moment ce m-a provocat, înseamnă că are inimă. E ușor, da? E ușor să provoci pe cineva verbal, nemai intrând acolo, nemai făcând cunoștință cu ringul. Știi prea bine că ringul este diferit de stradă, nu are nicio legătură că a crescut pe stradă, că a avut conflicte, că probabil a avut un trai greu, că nu toți ne-am născut în puf, să spunem așa, dar e total diferit. Totuși acolo trebuie o pregătire specială. În momentul când te lovești de realitate și intri în cușcă și se apropie ziua, ora și data meciului, deja îți cam tremură chiloții oricâtă stradă ai avea tu. Eu i-am spus lucrul ăsta și pe rețelele de socializare, respectiv TikTok, i-am explicat că strada... și într-un video pe care l-am făcut, i-am explicat că cușca nu este stradă, dar îi admir curajul. Chiar îl admir. Cât de mult a contat pentru tine că Vali Spider este foarte viral și nu este atât de sportiv? El se vede că e atletic, trage de fiare, omul merge la sală, dar nu prea are treabă fiarele cu sportul de contact. Eu știu că știe cu ce se mănâncă din alte părți, da? Acum cât de bun este, nu știu. O să verificăm în ring, în cușcă, da? Tu ai fost provocat de foarte multe ori de nenumărați indivizi, să spunem așa. Care au fost criteriile tale de selecție, de a-l alege pe Vali, de exemplu? Pur și simplu nu mă interesau oamenii aceia, pentru că o să mă repet, nu am ce să iau de la ei. Oamenii voiau să se lupte cu mine, doar să se facă auziți, da, și atât. Și mulți au ajuns la aceeași opinie ca și mine din RXF și au început să aleagă doar viral, să se aleagă doar viral între viral, cum s-ar spune. Da? Nu mi-au plăcut abordările unora, că n-au respect în primul rând, și de la mână nu am ce să iau de la ei. Dar ai văzut că în mediul online se caută foarte mult și motivul pentru care luptătorii vor să intre în cușcă. Mă rog, amatorii, că mulți dintre dumnealor sunt amatori, da? Să nu te jignim pe ceilalți profesioniști, Doamne ferește. Și se caută motivul discordiei, să zic, care i-a determinat să intre în cușcă, să-și pună capăt, poate sau nu, conflictului pe care îl au. Consider că... Unii au subiecte personale, da? La mine și Vali stic de orgolii. El este din alt oraș, eu sunt din orașul ăsta, el este cunoscut la el în oraș, eu sunt cunoscut aici. Din ce oraș ești tu, Vali? Eu sunt de la Galați și nu-s cunoscut doar la mine aici la Galați, sunt cunoscut în toată țara asta românească și nu numai. Cu ce crezi că ai fost, cu ce crezi că te-ai remarcat, pentru asta a spus și Meco, faptul că ești foarte viral în momentul actual, cu ce crezi că te-ai remarcat și cum ai reușit să crești atât de mult mediul online și oamenii să te știe în număr atât de mare? Da,
da, acum sunt viral de câteva luni. Una e să fii viral și una e să fii cunoscut. Eu eram cunoscut înainte să fiu viral. Sincer, până să apar pe TikTok și să devii viral, eu nu știam de tine, Valley Spider, nu? N-aveam de unde să știu. Păi, și am, unde, eu am stat și pe la Galați, am stat peste tot. Nu știu cum să-ți explic. N-am auzit de tine. Da. De unde era să știți voi de mine? Păi tu ne-ai zis că erai cunoscut și înainte de a deveni viral. Dacă erai cunoscut, nu trebuia să te știi. Cunoașteți un șmecher de la Galați? Cunoașteți un șmecher de la Brăila? Cunoașteți un șmecher de la Constanța? Nu are rost să începem să dăm nume de chestii de genul ăsta. Eu am... Păi nu! Nici nu vreau, doar să spuneți da sau nu. Eu am stat la Galați. Eu nu am apărut online să mă cer cu nimeni. Am înțeles. Asta vreau să aduc la cunoștință. Înainte să fiu cunoscut în mediul online, eu eram cunoscut doar de șmecheri. Eu știu. Adică cei mai șmecheri dintr-un oraș, pe mine mă știe, personal. Acum, din cauza la mediul online, au avut... Am înțeles ideea, deci eu n-am fost cel mai șmecher dintr-un oraș ca să te acum știu. Acum știu și șmecherii și fraierii. Am înțeles. La Constanța în cazino s-a deschis un bar mișto. Dar ce ai făcut ca să devii atât de viral și să ai această priză la public? Nu știu, asta cu să devii viral nu este o întrebare cu ce ai făcut să ai valoare. E diferență de la cer la pământ. Asta nu e... Asta cu viral, da, poți să devii viral peste noapte. Postezi un clip și devii viral. Valoare, nu poți să ai valoare peste noapte. Corect. Gata, te trezi din somn și ai valoare. E diferență. Viral, am devenit viral mergând la multe petreceri, chiar și două, trei pe seară, la nunți cu metrică, am prieteni toată țara asta. Acum eram la Constanța, acum la Craiova, acum la Snovozia, București, și tot așa, Focșani, Buzău, Galați, Brăila, și făceam câte un TikTok din ăsta și am făcut vreo 5-6 milioane de vizualizări și tot am dat, mai făceam câte unul și după cum știți bine au apărut meme-uri de astea și am rupt TikTok-ul, tot ce înseamnă internet. Toată vara, vă uitați când ziceați TikTok, ziceați Valley Spider. Vali, bine ai punctat asta, ne-ai și elucidat cumva răspunsurile întrebărilor noastre pe care nu le avem noi personal ca și prezentatori, ci încercăm să aducem răspunsuri pe placul celor care urmăresc emisiunea. Până la urmă, publicul e cel care ne ridică și el e cel care ne coboară. Fapt pentru care eu aș vrea să te întreb, cu Meco Bun, îți doresc să intri în cușcă, consider că este un adversar pe măsura ta... De aștept să fie acest lucru. Bun. Dacă ar fi să te întrebăm cu cine cu un luptător, dar în pe stradă am bătut foarte mulți luptători. Păi și cum? Boxeri. Asta acum vreau să te întreb. Acum nu știu el cât șmecheri a bătut. Eu boxeri, luptători, karatiști am bătut mult. Băi Vali, eu m-am bătut doar în cușcă, pe stradă nu m-am bătut deloc. Cum ar veni sau cum s-ar spune. Păi, Vale, întrebarea mea pentru tine noi este... Noi doi, dacă ne luptăm, ne luptăm în cușcă. Dacă ai bătut atât de multă lume pe stradă, cum de mai ești în libertate? Că... Adevărat, ne luptăm în cușcă, dar... Acum, nu visa la multe, că dacă visezi să mă bați pe mine, trebuie să te trezești din somn să-ți cer scuze. Îți iei un angajament acum, că dacă te bat în cușca RXF, îți închizi... Toate astea de socializare, să nu mai fii viral și să rămâi doar șmecher, cum spui în România. Te rog, nu te mai spargi așa în figur, că n-ai călcat în ciocuri, da? Să te spargi. A mers de scurt, fratele meu, mulți ani. Și dacă tu mă bați pe mine, îmi închid tot și nu mai sunt deloc pe astea de socializare? Și ies și din RXF. Nu știu ce înseamnă aruganțele astea la tine, dar te rog frumos, când vorbești, ai grijă ce vorbești, că cu cât vorbești mai urât și mai așa cu mine te simți, cu atât te bat mai tare în RXF. Adică tot ce zici acum se reîntoarce către tine când intrăm în ring. I-am zis ce tot am repetat pe rețelele astea de socializare, respectiv TikTok, că nu cunoaște simptomul când se închide cușca aia cu lacătul ăla după el
și rămâne cu mine față în față. Asta a fost... I-am spus și i-am explicat și o repet și aici. Să mă sperii pe mine, o să se uite în spate când o să aude, când o să auzi ăla, când o să auzi clipul. Când o să auzi clipul ăla, tu ești gen un fel de pilot automat. Tu ești setat ca un pilot automat. Tu știi doar chestia aia și atât. Atâta știi. Trebuie să înțelegi că, Neric, să rămâi tu cu mine și atâta, nu e ca la fotbal, mai ai 10 cu echipă pierdește. Băi, fratele... Și, Neric, să semnezi un contract care... contract ce înseamnă cel mai rău? Așa, că de asta am vrut, după cum ai spus și tu, n-aveam cum să intru cu ăla, cu Neric, ca nimeni, că poate de asta a vrut, că eu n-am auzit până să se iei de mine ăla, justițiarul, n-am auzit de el până să se iei de mine. Bucură-te de viața ta frumoasă, bucură-te de familia ta, că nu mai e puțin și intrăm în Erixe. Până atunci, bucură-te, că nu se știe după aia. Așa trăiește clipa și momentul, că după aia nu se știe. Tu gândește-te că ai nevoie de antrenament, cred că 2 ani să te lupți în poziția asta cu mine, zic eu. Și eu să nu mai fac deloc. Recunosc, nu mai m-am antrenat din 2019, am nevoie la dispoziție de 2-3 luni. Ai înțeles? Dar acum la astea 2-3 luni vale al meu, mă antrenez și eu. Deci ai acceptat provocarea mea, da? 100%, după scaun de atunci. După scaun. Vom intra într-o scurtă pauză de publicitate, nu înainte de a vă reaminti. Galele din anul 2024 vor fi pe tot parcursul anului, cel puțin o gală pe lună, iar urmărirea acestei gale implică pay-per-view, sistemul pay-per-view cu care v-am familiarizat încă de anul trecut și puteți intra pe www.erixf.ro achiziționând pay-per-view la 6 euro pentru a urmări gala din 15 februarie când ne apropiem cu pași repezi. Ați văzut cine este main eventul acestei gale mult așteptate și totodată vă reamintesc că puteți profita de reducerile de pe magazinul online Erixf cu pachetele promoționale și, bineînțeles, obiectele de vestimentație. Intrăm în publicitate. Pam, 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 publicitate. Până la 3.000 de lei și 231 rotiri gratuite bonus de bun venit la înregistrarea pe lasvegas.ro. Revendică-ți cadoul și nu rata distracția din online. Bucură-te de victorie cu bonusul de bun venit pentru pariuri sportive. Îndrăznește să joci pe lasvegas.ro și vei primi până la 900 de lei la primele tale 3 depuneri. Creează-ți cont pe lasvegas.ro, validează-l și primești gratuit 222 de rotiri cash la Big Bass Splash. Vânătoarea subacvatică începe acum. Pescuiește cele mai mari câștiguri. Descarcă aplicația Las Vegas pentru o experiență memorabilă de joc. Îmbarcă-te într-o călătorie captivantă prin lumea jocurilor de tip slot și a pariurilor sportive online și bucură-te de sport și casino într-un singur loc. Adrenalina câștigurilor este acum la un click distanță. Găsești echipamente din galele Erixf, tricouri Erixf Streetwear Collection, accesorii cu branding Erixf. Cumpără acum, accesând magazin.erixf.ro. Erixf Live. Urmărește live galele Erixf. Înregistrează-te în contul tău Erixf și bucură-te de o experiență fluidă de vizionare oriunde. Intră în universul Erixf. Descarcă aplicația atât din Google Play cât și din App Store. Erixf. Sportul înseamnă putere. Mișcarea ne oferă fericire.
Împreună putem schimba vieți. RXF, născut din pasiunea pentru sport și viață sănătoasă. Am revenit din scurta pauză de publicitate cu Meco și Vali Spider. Chiar vorbeam puțin mai devreme cu el. Ne-a asigurat că pregătirea de 2-3 luni îl va determina să-i facă față lui. Meco, s-au lansat câteva provocări, după cum ați văzut, între băieți. În cazul în care Meco va câștiga lupta, Vali își va închide conturile pe TikTok și invers. Am reținut bine? Da, și invers, da. Dar nu l-am auzit pe Vali Spider să răspundă la această provocare, că dacă va pierde lupta, va și face lucrul acesta. Accepți, Vali Spider, să-ți închizi conturile de TikTok dacă vei pierde lupta cu Meco? Dacă o să pierd, dar dacă și cu parcă se plimba cu o barcă, da? Te văd foarte și sigur pe tine și foarte hotărât. Dacă l-am mâncat în cur, să se scarpine. Capul face, capul trage. El a decis chestia asta. El a ales. Păi tu l-ai provocat și el a acceptat, da, provocarea. Da. Păi și când accepti, putea să nu accepte. Nu cred că era... Să... Păi da. Cum, băi Vali, cum să pierd așa ceva? Bravo, bravo. Tu nu înțelegi că o să scrie lumea Vali Spider pe TikTok? Că acum când scrie, într-adevăr, dă numele ăsta. Tu o să scrie Vali Spider și nu o să mai fie conturi, nu o să mai fie nimic? Fratele meu, crede-mă că eu nu aveam nevoie de publicitate. Eu n-am pus chestia asta să mă afișez cu tine. Și tu știi asta. Și tu la fel. Nu mai înțeles. Nu mai înțeles. După ce o să te bat în RXF, și le-am mai spus așa oamenilor de acasă, nu. Și să repet și ca și cu lupii, da? Nici nu vreau să pronunț după ce o să mă bat. Să nu ascultă-mă. Nu e bine. Să nu aibă, să nu-și deschidă semințele, da, nimeni. Că n-are timp să mănânce. Și te rog să te trezești din somn. Eu știu când dorm, nu dorm, Vali. Nu știu dacă e visul tău sau e visul altcuiva. Bă, tot ce am visat până acum s-a întâmplat, să știi. Păi, Vale Spadă, știi ce cred eu? În 3 luni cred că vă veți bate prin vară și Meco vara nu doarme, din ce am auzit eu. El și cu connector nu prea doarme vara. Nu dormim deloc. Vreau păi să... Am văzut că e puțin că am speriat și n-am mai avut Crăciun, n-am mai avut Revelion. A dormit în sală. Crezi că de frică a dormit în sală? Asta o faci? Sportul devine un mod de viață, maestru este aici, da, care e cel mai bun exemplu pentru toată România, da? Și nu numai. Mai avem Crăciun, mai avem Revelion. Acum nu știu. Noi așa îl facem ăștia. Unii din noi așa îl facem. O zi din an să te duci 6 ore să stai acolo, să te antrenezi. Bravo lui, na, ce să zic? E ambițios. A preferat să renunțe la sărbători la care s-o dat în an să antreneze. Că știe ce urmează de asta. Că credeți-mă, dacă intra cu altcineva... Crezi că intensitatea antrenamentelor lui Meco a crescut în momentul în care a auzit că ar putea avea un meci cu tine, Vali? Nu la fel se antrena și înainte? După părerea mea, după cum îl văd eu cred că... Da, că e ambițios și că s-a antrenat mult mai mult de când știe că va urma să intre cu mine în gala RXF. Am înțeles. Și va urma mai rău, da, să mă antrenez. Dar puteți să-l întrebați, să vedeți dacă se consideră mai bun acum ca acum 2 luni. Sau Meco, te antrenezi mai intens de teamă că vei lupta cu Vali Spider? Nu dacă se antrenează mai intens, că asta știm. Dacă, cum se vede el, dacă se crede mai bun ca acum 2 luni. Dacă poate mai mult. Păi ne răspunde la amândouă. Am încredere în mine. Sunt un om cu încredere în mine și consider că devin în fiecare zi mai bun. Pentru mine și familia mea, da? Perfect. Și pentru tine, poate se întâmple și cu verificare, cum a verificat și maestru, m-a sunat direct video, mai știi maestre pe TikTok, da. Și mă prindeai la antrenament, o să-mi iau angajamentul că o să fac 2 antrenamente pe zi, ca să termin repede de tot. Că am și timp.
Vale, tu l-ai studiat puțin pe Meco, ai văzut că e stângat și ai văzut că are ceva experiență din spate, din tinerețe, a făcut sporturi de contact și s-a mai luptat. Te-ai apucat de antrenament, ai făcut vreun plan de antrenament, ai făcut vreo strategie? Da, da, păi tocmai de asta am vrut să intru cu el. V-am spus că nu intram cu Meco nimeni. E bun el, Meco e bun, n-am zis eu că nu e bun. Doamne ferească Dumnezeu, pare și el atâția ani de muncă în spate. E bun, dar e bun pentru copiii lui acolo. Dar tu ai declarat că ai bătut foarte mulți boxeri pe stradă, în confruntări pe stradă. Nu ai avut probleme cu justiția luptându-te pe stradă? Uneori da. Păi și cum ai scăpat? Că până la urmă toți bătăușii și infractorii sunt pe la închisoare. Am și fost închis. Ai fost închis? Pentru ce? Pentru lovit. Aș avea o întrebare, Vali, care cu siguranță va ridica și va trezi curiozități și în rândul ceilor care acum urmăresc emisiunea Fight Club. Luându-l cazul pe care tu l-ai și vrut, da, adversarul tău Meco să te... Fac o paranteză, justițiarul, dacă la asta v-ați referit, el a citit doar dosarul de la Picot. El n-a vrut să-mi scoată în evidență părțile astea că am fost arestat pentru lovire sau etc. că... mă ridica gen într-un fel sau altul, ideea lui. El a vrut să mă denigreze, să-mi taie nume, să zic așa. Asta voiam să te întreb. Ai pe cineva pe lista ta, dacă ar fi să lupți mai apoi în RXF după meciul cu Meco, care s-ar înfăptui, alte persoane cu care ai ceva personal sau un conflict și pe care ți-ai dori să le bați în cușca RXF? Cineva după stradă, nu? Da, oricine consider că ai vrea să închei conflictul cu el, să-i arăți ești în stare. Sunt, dar vă dați seama că aici e vorba de alte chestii și nu pot să dau nume aici. Dă-ne măcar un nume, că n-are ce să fie, decât provocarea lansată la Fight Club cumva sau că ți-ai dori să ai o luptă. Nu, că eu vin din o altă lume. Știu, da, știi cum e aici, e cușca RXF, este un... mediu sportiv, da, nu este o bătaie pe stradă și este avizată, practic aici va manifestați adrenalina în cușcă. Nu pot să le zic, eu am eu pe ale mele, îi trezesc din somn, lasă-i să doarmă. Am înțeles. Dar după lupta cu Meco, vei lansa o altă provocare către altcineva? În gala RXF? Da. Nu cred. Cred că prin meciul ăsta dovedesc tot. Nu mai provoc pe nimeni. Crezi că după lupta cu Meco pierzi sau câștigi, indiferent ce se va întâmpla acolo în cușcă, puteți să rămâne prieteni? Da. Din punctul meu de vedere, da, voi rămâne prieteni, o să-l iau de jos. Dușmanos, nu port dușmanie. Nu, o să... Dacă eu spun opinia mea și atât. Eu spun opinia mea, da, de învingător. Îl iau de jos cu doctorii. Eu merg special cu el la spital și după aia fac o petrecere cu el. Repet, am zis părerea mea și acum să o zică și el pe lui. Poate dacă o să fie invers, va face la fel. Ia spune, Vale. Am spus că astea sunt niște vise și probabil o să-ți cer scuze față în față pentru visele astea care le ai. În cușcă. Astea sunt niște vise. Să mă iei de jos astea. Astea sunt niște vise. Ne-a întrebat dacă vom rămâne prieteni și a spus care că da, normal. Care nu pot deveni adevărate. Cum vezi tu, Vale, cum vezi tu meciul? Da, să răspund la întrebare. Maestre, pune întrebarea asta, te rog din suflet. Vale, cum vezi tu lupta ta cu Meco? Vezi să se ducă meciul? Vede că se termină. Trei reprize de 3 minute se termină la puncte. Crezi că vei câștiga prin knockout în primul minut? Cum vezi tu lupta ta cu Meco? Lupta mea cu Meco n-am de unde să știu, sincer să fiu. Nu simți așa cum o să-l duci, cum acolo. O să... Recunosc probabil că cred că o să am puține emoții, nu din cauza lui, din cauza camerelor de filmat, că nu sunt obișnuit să mă bată în față la camere. Păi cum nu ești obișnuit că ești toată ziua pe TikTok? Și cred că asta ține de starea mea cum o am.
Ești toată ziua pe TikTok și ai mii de fani. Și fața lui îmi dă stare de nervi, mai mult de 14 secunde nu durează meciul. 40 sau 14? Să știi că 14 cel mai lung l-am avut de 17 meci. 40-14. Deci 40 secunde sau 14? 14 secunde, ai corectat. 14 secunde, 14. E mult 14 secunde. Depinde cum ce stare am. Am înțeles. Nu e valid. Și dacă starea e bună, Vali, deci asta e max. Asta e dacă starea rea. Și dacă ai stare... Puțin cu el. Puțin mai mult. Puțin cu el cât? O repriză, două? Nu am de unde să știu. Stau mai mult joc cu el. Măi, Meco, cum comentezi? M-a lăsat fără cuvinte. M-a lăsat fără cuvinte. Cred că e singurul om care are atâta încredere. Cum? Ai spus că te-am lăsat fără cuvinte, nu? Da. Și am zis că cât de curând și fără dinți. Cât de curând și fără dinți. Avem proteză și trebuie să te antrenezi și cu proteza ca să ai suflu. Nu contează. Crede-mă că pumnii mei minte n-are. Nu stă să socotească aici. Băi, Vali, crede-mă că ce gândești tu acasă, am crăpat socoteala de acasă nu se pupă cu aia din ring. Ce ai crăpat, Vali? Socoteala de acasă nu se pupă cu aia din ring. Un singur pom, i-am districat și fața asta pe aia la față, a rămas și fără dinți în gură, fără mandiculă, i s-a rupt mandicula, băia, faie. Ce i s-a rupt mandicula? I s-a spart și capul, deci a făcut trei bube dintr-un singur pom. Falcă pe aia, fără dinți și capul spart. O să ai o mandiculă nouă, i s-a mai rupt ceva. Și n-a căzut trei. I s-a mai rupt ceva și n-am înțeles ce i s-a rupt. Ai zis că i-ai crăpat fața și s-a rupt? Mandicula de bea un cap cu paiul. Îți pus capul spart. Păi dă de-l julește cum ar veni. Am înțeles. Deci vrei să-i dai daună totală lui Meco. Vrea să facă ce n-a făcut nimeni. Meco, dar mie mi se pare că tu râzi. Stai așa, taci, Meco. Ce Meco, se întâmplă? Te sfătui ceva, fratele ce să se meu. Întâmple? Ce să se întâmple? Îi admir curajul. Să faci o asigurare, și... te rog. Nu știu dacă e sigur. Nu știu dacă vorbește el. Trebuie să faci antrenament la mandibulă, Meco, să nu se rupă. O să fac. Și la te-a gât, întrebat Vali, dacă la ai... Gât, acum o să încep să fac și la mandibulă. Și la mandibulă. Dacă la ai asigurare la mandibulă. Nu. Fă-ți asigurare, fratele meu, la tot corpul. Da, întreba Vali dacă ai asigurare de viață. Asigurare pe viață. La viață. O să-mi fac asigurare la mandiculă, da? Bă, uite, când v-ați provocat voi pe TikTok și toată lumea mă întreba când intram și eu live pe TikTok ce părere am de meciul ăsta, am zis, bă, până nu se oficializează și organizatorii, Eric Sef, nu apare un afiș oficial, nu se semnează contractele, nu pot să-mi dau cu părerea. Nu vedeți că v-ați întrerupt. Nu ne-am întrerupt. Nu cred că ne-am întrerupt. Noi suntem tot aici. Da. Am zis, bă, nu pot să-mi dau cu părerea despre un meci pe care nu cred că va fi. Vom vedea până nu se oficializează, până nu se semnează contractele. Adică dintre Meco și Vali. Dar uite, eu acum chiar îmi doresc după declarațiile din această emisiune să văd acest meci. Deci, pe bune, cred că și cei care ne urmăresc, chiar vă rog să lăsați un comentariu în rubrica de comentarii cu cine credeți voi că va câștiga această confruntare dintre Vali, Spider și Meco. Eu cu sunt foarte de curios. Cu spargere de mandibulă, mandiculă, nu mai contează. Eu îmi doresc acest meci. Din cauza că sunt eu prea puternic, am semnalul prea slab. Am înțeles. La asta nu mă așteptam nici eu. Și la mine bună. În casă înseamnă că eu bună când rău. Am semnal sunt prea puternic, nu că am două. Bravo, bravo. Două. E bine când am mulți n-aplaudă, dar e bine dacă aplauzi, știi că... Adică uite-te acum bine la fața aplaud, mea, după aia nu mai meu, să ai puțin. E normal să te aplaud până în ring. Doar nu vrei să stai păi, acum Elanu. Uite-te Elanu. Bine acum la fața mea, că după aia nu o să mai ai timp. Ce înseamnă nu o să mai am timp? Chiar îmi place că emisiunea asta are ferestre, că vă avem așa înseamnă, și... În general, înseamnă timpul în general, dacă m-ai întrebat pe mine. Timpul în general înseamnă bani. Dar de data asta, fiind vorba de tine, la tine timpul înseamnă viața, adică o secundă poți să-ți pierzi viața.
Ia eu zic că de vârf, că bun acolo, n-am construit. Așa tare lovești? Învățăm, nu lovesc tare. Învățăm niște lucruri. Lovesc super extra mega de tare. Învățăm super niște mega lucruri. Extra de tare lovesc. Foarte interesante de la... Ia mă, ia, dă-i puțin, arată puțin cum dai croșeu. Dă-i puțin, frate, un croșeu de la... Cum dai tu la Galați. Vrei ca să-mi ai stilul, nu? Vrea să-ți ia pulsul puțin. Vrei ca să-mi iei. Stai, mă, să vă puțin eu cum te faci. Înțeleg că ești genul de om care să... Te bați cu telefonul. Mă, unde e? Valley Spider, știi cum... Și eu aș fi curios să văd cum lovești. Știi cum se zice? Curios și mor repede, dar mor informat. Eu aș vrea să te văd și eu. Da, da, bravo. Asta să-i transmiteți lui Meco. Mai bine să nu mai fie curios cum lovesc eu. Da. Na? Altceva? El nu o să vadă niciodată, Meco. Voiam să arăți lumii. Meco. Croșele. Meco. Voiam să arăți lumii stilul tău. Lasă vrăjeala, te rog eu. Tu ai stil ninja. Păi nu, eu zic că Valley Spider a dat vreo 10 lovituri, dar noi nu le-am văzut pe cameră până acum. Ia, eu nu scum să Meco, fii un om corect, da, fii un om realist. Croșeu, cum e? Și deci asta e direct așa. Nu era pentru lume, asta da? Asta e croșeu. Croșeu? Era pentru tine. Tu, nu o să vezi niciodată loviturile mele. Tu o să le simți. Tu nu o să le vezi, tu o să le simți. Chiar crezi că ai, tu crezi că ai timp? Tu n-ai văzut ce secundă am la 100 de chile? Tu n-ai văzut că tu ai precedent în față, ai văzut meciul? Cred că tu confuzi secunda cu minutul. Meco! Adică tu ai semnat că e supersonic. Da, acum am și eu o întrebare pentru tine. Tu ai rupt mandibula vreodată cuiva? Că din ce ne-a declarat Valley Spider, el a rupt și mandiculă, a spart și dinți, a spart și plumete. Nu am rupt, n-am rupt nici mandibulă. Eu nu m-am luptat pe stradă, poate în copilărie. Eu, dacă m-am luptat prin săli, doresc ca toți copiii să se lupte prin săli. Am înțeles. Deci eu, și apoi în RXF. O să fie un fel de... era un negru mare în America, am acum, care a decedat, din păcate... Ăla cu barbă, cu barbă, da? Am un laps acum, care se lupta în tot felul de bătăi pe stradă organizate. Mă rog, unde vreți să ajungi? Acum va fi un fel de meci de genul ăsta, Valley Spider... Bătăușul pe stradă cu Meco. Am înțeles. Eu chiar îmi doresc să văd meciul. Valley Spider, bătăușul care a bătut șmecher și care a bătut și boxer. Care a bătut șmecher și boxer. Doar pe stradă. Am înțeles. Câți ani ai, Valley? Păi ia spune-ne unul din boxerii pe care i-ai bătut. Fiecare naști. Mulți înainte. Tânăr, foarte tânăr. Sunt în putere, mulțumesc la fel și vouă. Mulțumim. Ce boxer ai bătut? Dă-ne și nouă nume. Ai bătut vreun boxer cunoscut? Cum să zic eu numele aici? Poate l-am bătut și ieri. Am înțeles. Când zic boxer, mă refer la oameni cum se antrenează și Meco. Că Meco nu-i boxer până la urmă. Am înțeles. Acum eu stau și mă întreb, nu știu boxeri care... Boxerii ăștia, adică care se bate ei singuri cu sacul, care sacul nu reproșează. Ce nu face, nu reproșează? Păi sacul nu reproșează niciodată, să știi. Păi asta și ziceam. Doar poate să ripostează. În vedere și lung în păi ce să vorbească, mai ai sacul, să te ia de ureche sacul, ce să reproșeze? Așa este, păi... se întâmplă să riposteze, să ricoșeze. Păi eu ce zic, păi nu mă ia curajul. Pe mine, te ia pe tine, că tu te bați cu el. Așa este. Eu admir curajul, știu că este... Are inimă. Bă, da, inimă are. Eu sunt convins că Valley Spider, dacă intră în lupta asta, va da tot. Ori la bal, ori la spital. După cum îl văd, ori la bal, ori la spital. Să nu uităm că în cușcă n-ai nevoie doar de inimă. Așa este. Ai nevoie și de antrenament. Ai nevoie de antrenament, de muncă. Inima poate să fie puternică. Adevărat. Și poți să cedezi în 20 de secunde. Ai dat 20 de secunde tot ce poți, ai murit, ai gâfuit, ai luat un pumn și după aia te trezești după o săptămână și vrei să te duci la mesă. Adevărat, corect. Știm foarte bine, foarte bine că mulți luptători și din RXF care au rezistat mai mult au câștigat. Chiar dacă celălalt era mai bun. Păi din cauza asta ne-a arătat o cușcă Next Fighter. Chiar și justițiarul cu Ovidiu Neveu a rezistat, a mâncat bătaie, două reprize, a luptat mai bine Neveu, ce a fost a lui, a fost în meciul ăla. Și n-a mai putut și a cedat. Și a pierdut lupta. Adică se poate întâmpla orice.
Se despre poate asta întâmpla... vorbim, maestră. Despre asta vorbim. Deci nu uitați... El nu înțelege anumite criterii. El nu înțelege anumite criterii. Are foarte mare curaj, că știu și eu. Știu. Se... Nu știu de aici, din asta știu eu că are. Bă, nebunie are, dar nu știu, nebunie, curaj are. Doar eu cred că tu știi ce știi, dar nu știi 100%. Doar ca să avem curaj. Dar... Și mai ales să te lupți adică cu unul ca mine că eu știu de tine și doar să ai curaj. Că eu știu de tine că tu știi. Asta vrei să zici. E, știu e diferit o competiție sportivă, ola, un meci sportiv și o bătaie pe stradă. N-are nicio legătură una cu alta. Într-o competiție sportivă trebuie să fii pregătit, trebuie să te antrenezi ca să dai randament. Foarte adevărat. Din punctul meu de vedere. Nu știu, eu vorbesc pentru că practic sport de contact de vreo 27 de ani, din care 20 am luptat. Acum eu cred că pot să-mi dau curajul. Văzând curajul, am înțeles din, după scauniar că va încerca să termine meciul rapid. Să vină un țăran de la să-i tragă o țărănească de aia să... Probabilitatea e foarte mică să se întâmple treaba asta. Nici 1% nu e. 1% dacă e șansa asta să se... Cu sângele în tine... Șansele sunt mici, foarte mici. Vali, dar care crezi, de exemplu, că sunt avantajele tale ca bărbat, ca posibil luptător, ca om care a bătut pe stradă, după cum zici, față de Meco? Care crezi că ar fi calitățile tale care te-ar deosebi de el? Calități sau avantaje față de el? Avantaje. Pe care tu le vezi la tine, da. Altele avantaje mele față de el în ring, nu? Da. Forța. Ce înseamnă forța? Într-adevăr, nu vorbim de sală, Vali. Nu vorbim de fiare, că ridici tu greutăți mai mari. Credeți-mă că degeaba îmi dă el 15 pumni. 40 de pumni nu face cât o palmă de-a mea. Am înțeles. Ce deci, în pisăturile astea, puterea, când împingi, cum să nu conteze forța? Forța, da, nu mai departe. Vale, forța, forța înseamnă masa ori accelerația. Degeaba ai masa, ai 100 de kilograme, dacă nu ai viteză și explozia necesară ca să plece. Păi asta este, explozia am. Eu abia aștept să vă lupt asta. Forța, următoarele... Forța. Calități. Este arma mea. Cu toate că nu-mi dă voie să vin cu armă, că n-ai voie învățat să mă bat cu toate chestiile, cu toatele că nu-mi dă voie, nu-mi dați voie să vin cu armă acolo, dar eu am o armă la mine când vin. Am arma mea este psihicul meu, că eu cred că psihicul contează cel mai mult, în orice. Dar cu el ai voie să vii, Vali, cu el ai voie să vii. Cu psihicul tău ai voie să vii, îți dăm voie păi să știi. Eu ce zic, pentru mine asta este o armă, este o... O mitralieră cu 24 Băi, de miliarde de gloanțe. De la emoții nu o să mai ai gloanțe în mitralieră. Arma psihicul meu... Păi și dacă Meco vine cu vesta pe gloanțe, ce faci? Care sunt 100%, mie la mie, milion la milion, miliard la miliard, că este nu înzecit de 20 de ori peste puterea lui și cu arma mea, psihicul, că atunci e, trebuie, degeaba ești bun dacă nu știi să spui creierul la contribuție. Adică eu știu să iau pulsul. Contează chestiile astea foarte mult. Eu pot să-l fac, adică poți să fii tu cât de bun. În fața mea poți să-ți dau stare, să-ți transmit o emoție care ți se moaie genunchi. Și crede-mă că am puterea să fac chestia asta. Deci ești, vorbești cumva de hipnoză, adică știi și hipnoză, Vali, tu. De asta eu zic, i-am spus și am repetat că e posibil ca în meci, dacă se uită ochi în ochi cu mine, eu... să mă hipnotizeze. Aia spun, da. Vale, eu sunt de părere că dacă, da, mulți, ceva, dacă mulți sportivi ar avea psihicul tău, ar ajunge toți campion mondial. Pe bune și acum. Eu zic. Eu, dacă tu te țineai de sport, no, cred că ajungeai păi campion mondial. Nu mă refer la școală, că nu am școală. Nu, vorbim nu, de psihic. Eu nu zic mental, zis, dacă mulți sportivi se dau atât de bine ca tine, să meargă kamikaze ajungeau înainte, sus. Ajungeau sus, ajungeau campion mondial. La asta de bune, fără Caterinca. Sau se loveau cu capul de ciment.
Da, se întâmplă, se mai sar și ca broasca în beton cu capul în ciment. Acum, na, risc ce să faci? Riscul meseriei. Adevărat, se întâmplă, se întâmplă, se întâmplă. Vrem să transmiți mesajul tău pentru Meco, așa. Da, mesajul meu de la mine pentru Meco este acesta. Să trăiască clipa și secunda cum ar veni că ar fi ultima. Fiecare zi să o prețuiască, poate cum nu le-a prețuit niciodată, până când va intra în ring cu mine. Să stai cât mai mult cu familia, care o familie frumoasă, să trăiască familia, să trăiască mai mult cu băiatul lui, tot ce iubește el. Bun. Să profite de chestiile astea și să încerce ceea ce n-a făcut. Deci ca și cum tu îi spui să mai aibă timp să le facă, am înțeles. Da. Deci da. La tine e stop, joc, se termină totul. E cumva, nu te supăra, frate. E amenințare directă, indirectă. Nu e amenințare, este mesajul meu care este îl un previne, sfat. Îl previne, am înțeles, îl previi, da. E sfat. Adică să trăiască, să facă, nu știu, eu zic că i-am zis ceva de bine. Am înțeles. Bun. Poate el se simte amenințat. Nu, că Meco nici nu s-a exprimat. Acum îi vine și lui rândul să-ți transmită mesajul și poate comenta. Meco, ce ai să-i transmiți? Băi, Vali, îți admir curajul, jur că ți-l admir. Mulțumesc. Îți promit că meciul va dura câteva secunde. Le spun celor de acasă să nu-și deschidă seminte. Fii atent, că n-au fii atent. Promisiunea e mai rea ca datoria. Vezi că rămâi dator. Nu e problemă, eu mi-asum ce vorbesc. Trebuie să plătești datoria. Am precedent și mi-asum. Trebuie să plătești datoria. Bun. Vreau și să voiam, doar voiam să țin meciul ăsta mai mult. Să vadă lumea mai mult. Voiam să țin mai mult meciul ăsta. Jur. Ca să vadă lumea măcar o repriză. Dacă se drag de mine, promit-o că stau și mă joc mai mult cu tine. Cu toate că tu vrei să-l închei, da? Îți promit da, că dar promit că îl voi termina, dar promit că îl voi termina foarte, foarte rapid. De ce? Pentru că îmi place curajul tău. Voi mă sperii. Meco, te rog, eu nu mai mă speria că nu mai vin. Nu te sperii. Nu te sperii. Uită-te la meciul anterior, simplu. Bă, ce să vă spunem, noi vă mulțumim că ați fost alături de noi în această seară. Uimitoare declarații, am rămas tablou. Eu abia aștept să văd acest meci, abia aștept să-l văd pe Vale Spider-ul. Vă lansăm provocarea oficială, săptămâna viitoare vă așteptăm în platoul emisiunii Vale Spider. Abia vă aștept aici față în față, te auzim, Vale, ești cu noi, abia te așteptăm în platoul emisiunii. Am zis că te așteptăm săptămâna viitoare în platou alături de Meco. Nu mai am răbdare. Și eu, abia aștept să-i văd. Dragilor, nu uitați, 15 februarie, gala Next Fighter 12, în sistem pay-per-view, vă puteți cumpăra pay-per-view pe rxf.ro, da, în eventul galei Adi Lupșe cu Dan Blondu. Normal trebuia să lupte Dan Blondu cu Bebino, dar s-a întâmplat incidentul cu... N-a ieșit nimeni, stați puțin să lămurim Bebino. Un pic până ne luăm la revedere, să lămurim pe Vali, că e totul sub control. E totul sub control. Da, Vali, spune-ne dacă mai ai ceva să ne transmiți. Noi vrem să vă mulțumim ție, Vali, și ție, Meco, pentru... Vreau, vă rog, frumos, da, ca să mă vadă și băiatul ăsta, să mă vadă și în realitate, să... Văd dacă, după ce mă vede în realitate, dacă mai are visele astea, să văd ce îi transmit. Meco, așa, da? Meco e băiatul. Să ne chemați acolo, în platou, vă rog frumos. Păi săptămâna viitoare asta, săptămâna viitoare, în ediția emisiunii Fight Club. Meco sigur aici acceptă, eu deja l-am văzut confirmat. Tu îți dorești asta, te vei vedea în platou și noi ne dorim să vă vedem, dar și cei de acasă, 100%. Da, eu sunt prezent, nu știu dacă eu sunt prezent viitoare, și vreau, dar vreau în emisiune să vorbești la fel. Eu sunt de la Galați. Și atenție, atenție, eu sunt de la Galați, da? O să vin la Meco, o să-l bat pe Meco la el acasă, la București. În gală? În gală, da, la el acasă, nu de la București. Că noi îl bat, îl bat în deplasare, da? Am înțeles. Abia aștept să văd. Și eu, și le mulțumim băieților, mulțumim. Voi da, o să vedeți. O să-i pun toate înregistrările astea după meci. Păi, trebuie să fie și înregistrările după meci, că dau bine la CV acolo. E ideal, da, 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 ce v-ați voi, într-adevăr, o să vedeți.
Da. Dar Meco nu o să vadă, el o să simtă. Am înțeles. Noi vă mulțumim că ați fost băieți alături de noi. Vă mulțumim. Vă așteptăm în platou cum am promis. Și promit că o să vin acolo cât de curând. Bun. O săptămână, maxim două. Te așteptăm, Vali, te așteptăm, Eco. Așa că, dragilor, băieții ne-au promis, iată, în cadrul ediției de astăzi, în legătură prin Skype, că vor fi alături de noi în ediția emisiunii Fight Club de săptămâna viitoare, de principiu, dacă așa s-au pus lucrurile cap la cap. Acum, în încheierea ediției, vreau să vă reamintesc, chiar dacă poate mă mai repet, și a făcut-o colegul meu, Nuțat-o direct, deja pe rxf.ro găsiți pay-per-view la 6 euro. Puteți să downloadați și aplicațiile RXF și Las Vegas de pe App Store sau Google Play, sunt ușor de accesat și acolo veți găsi toate informațiile necesare. Să nu uitați că fiecare din aceste gale cu main event-uri de amploare sunt pregătite special pentru voi și fiecare gală va putea fi urmărită doar în sistem pay-per-view. Vă mai fac încă o dată anunțul, lăsați un comentariu în rubrica de comentarii cu cine credeți voi că va câștiga această confruntare dintre Vali Spider și Meco și după cum v-am obișnuit, pupii, pupii! Pupii.